Vin spre casă. Sunt la colț. Înaintez. Acum am sus pe pantă. Hop, s-a aprins. De la distanța asta. Acolo e senzorul. Așa. S-a stins că m-am oprit. Cum am înaintat, aprinde. Așa. Așa arată înăuntru. Așa. Deocamdată e pus provizoriu. Așa. Aici sunt șantierul. Camerele. Economici au o întârziere, că am văzut pe o scară, știi? Da. Când intri, prima oară țăcă nici să